Salut, eu sunt Edwin, astăzi sunt în Cartagena, pe plaja Cortina. E pe o plajă foarte liniștită, cu o apă foarte clară, crystal clear, s-ar spune. Apar nu aveți cât am căutat o plajă așa frumoasă și clară. Abia aștept să intru. Snorkeling. Foarte multe gunoaie. Asta pentru pești. Ok, deci asta e tot ce am găsit. O pereche de cercei, două perechi de ochelari. Băi, îmi place foarte mult plaja asta. Arată foarte bine, e turcoaz, liniștită. Nu sunt valuri. Are foarte multă mizerie la fund. Ați văzut, am stat cât am putut. N-am putut să strâng mai mult, aveam să am săculețul ăla mic, așa că cred că asta e plaja mea favorită. Ei, și ăsta a fost clipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, follow pe Instagram Edwin Zincă și astea fiind spuse, mulțumesc că m-ați urmărit, eu am fost Edwin. Pa!